Apropo, denumirea acestei urcări, așa se și numește, Sherpa Trapa, adică treptele șerpașilor. Asta este primul punct de belvedere, așa se și numește, Viewpoint about City of Tromsø sau ceva de genul. Incredibil de frumos. Că vine uraganul. Oh, hello! Deci ea urca sus și deja și merge acasă cu șteaptă bărbatul cu o ciorbă caldă. Noi nu suntem nici la jumătate. Bine. Hai, moșneagule, hai, că am eu o condiție mai bună ca tine, care toată viața am stat la bloc. Hai, pauză de ceai. Da, numai pauze vrei. Mișcarea. În ce? Cam despre asta e vorba. Neața! Salutare! Aici? Dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina, și Robert. vă salutăm din ziua 14 august. 6 fix. Am pus ceasul să sune la 5:30, să putem pleca la 6. Suntem entuziasmați pentru că e ultima zi în care mai putem face ceva, pentru că vin ploi. Da. Suntem la 135 de km de Tromsø și cu puțin noroc putem ajunge acolo și să facem o drumeție până sus la belvederea de pe Tromsø, la 1203 scări, să ne prindă ploaia, că noi nu avem pelerine și din astea la noi, deci dacă ne prinde... Da, și să vizităm un pic centru. Și după aia să mergem spre Senja. Spre insulă, să Da. trecem cu feribotul. Cred că ultima cursă pe internet arăta ora 3, dar s-ar putea să fie până seara la 8. Da. Nu știu, una zice pe internet, alta găsești prin recenzii. Bun. Plin de țânțari. Da, aseară n-am avut nicio treabă cu ei, acum e invazie. Bine, haideți că ne vedem pe drum. 13 grade afară, dăm o cheie la dubiță și am plecat. Cam așa se prezintă acum vremea în jurul nostru. Sunt 2 nori, unul în stânga noastră și unul în fața noastră. Nu știm exact cum se desfășoară treaba, din ce am văzut cum se formează norii, se formează de pe mare. Deci o să fie un pic cu cântec azi. Pa! Hai la drum! Câți țânțari luăm cu noi? Hai să vedem. Fai, ce înăuntru! Invazie. Îi prindem noi în timpul mersului. Hai! Hai! Avem 5300 de kilometri de când am plecat de acasă. Și tot contorizăm. Dar de acum nu o să mai facem mult. Ați văzut. Cam 150-160 de kilometri pe zi. Azi aproape 140 până în Tromsø, de acolo vedem unde campăm. Deci iară vreo 150-160. După aia câteva zile vin ploi. Probabil că o să facem doar așa mici mutări dintr-o parte în alta, cât să nu nebunim să stăm în ploaie. Da, e fain. Momentan, uite, 12,5 grade afară ne arată mașina. Atmosfera de dimineață superbă. Drumul ăsta chiar e foarte fain, ce duce din Norvegia în Finlanda. E tot cu urcuși, cu coborâși, sau urcușuri și coborâșuri. E chiar fain. Am revenit la intersecția unde facem înapoi stânga. Noi am venit ieri din dreapta și am luat-o spre Finlanda. Acum ieșim de pe drumul ăsta și în dreapta noastră, n-ai cum, peisaj de vis. Chiar frumos. Foarte fain. Și în fața acolo proeminența aia. Superb. Mai avem 44 de kilometri până la prima oprire, unde vrem să și alimentăm la benzinăria aia, la Circle K. Facem înapoi plinul de apă. Uite aici în dreapta Tromsø 115. Și avem 900 de metri și ajungem la benzinărie. Și cât am eu pe bord? Cât? Hai să vezi. 990 de kilometri. Și o să alimentez, mă duc, cumpăr un cod de 65 de litri.
Aici la stânga e Circle K. Peste pod. Uite că-l văd. Virează la stânga Na, facem plinul, atât la mașină cât și la ape și ne-am scos. Mergem la Tromsø. peste 200 de metri. Destinația va fi pe partea dreaptă. Uite că este și un extra aici, dar nu avem nevoie de cumpărături. Și farmacie. De toate. Și dubițe care merg la lucru. Și motoriști la pompă. Toată lumea e matinală. Ai sosit. Destinația este pe partea dreaptă. Am făcut plinul la dubiță, 65 de litri, cum spuneam, i-am înghesuit și acum am stat aici la umplut de apă. Pentru ăla de 10 litri am umplut ăsta de 8 și mai avem o sticlă de 5 și gata, suntem înapoi cu stocul de apă. Cu greu am înghesuit cei 65 de litri, efectiv așa cu pistolul și m-am uitat sânul de afară. La 990 de kilometri înseamnă iar un consum de 6,5 6,6 cam acolo. E foarte bine. Și acum m-am uitat pe cât am plătit cu cardul. Pentru cei 65 de litri am plătit 521 de lei și aia înseamnă 8 lei pe litru. E ok, pentru că era 18,77 coroane și noi tot ce am mai găsit așa pe net când ne-am informat cât costă motorina în Norvegia arăta 20,05. Da, 18,77 scrie acolo și benzina 95, tot 18,77. Da, e ok, la 8 lei e ok. Nici în Suedia nu a fost mai puțin, cred că de 7,6 lei sau 7,8 lei, ceva de genul, atâta e nesemnificativ. La o tură din asta, acum 20-30 de lei la un plin, e infim. Și de aici, din benzinărie, încă 70 de kilometri până în Tromsø. E înnorat, sperăm numai să nu plouă atâta tot. Am căutat pe hartă acum și o parcare acolo în zona aia unde se poate urca la Belvedere. Scrie că este ceva parcare temporară, că se lucrează la parcarea gondolei sau ceva de genul. Sperăm să fie bine, că o să dureze toată treaba cel puțin 2 ore cu dus întors, urcarea și coborârea, deci sperăm să avem noroc. Și am cam ajuns în Tromsø. Uite, Tromsø, e scris în 3 feluri. Și după ce terminăm în partea dreaptă de urcat pe jos, în stânga avem un pod care va fi trecut la un moment dat ca să ajungem și în zona de centru. Și în stânga noastră se vede de fapt tot orașul. Ai, ce frumos e! Da, pare ok parcarea. Se vede că e destinată pentru așa ceva. O să și las mașina în soare să-mi încarce panourile. E o parcare în lucru, da. E fain. Ne vedem pe drum. Hai, pregătirea. Chiar înainte de plecare, totuși să luăm și micul dejun, că va fi un pic de mers. Mă, soare deocamdată este, vreme bună este. Hai să vedem cum ne descurcăm noi, băbălâci. Ora 9 fix. Terminat de mâncat, am parcat dubița și suntem gata de drum. Undeva acolo sus. Pe net scrie că dacă ești voios și îi dai tare, poți să ajungi în jumătate de oră. Dacă ești mai puturos așa ca și noi, cam o oră. Începe cu o potecă faină de aici, direct din parcare. Și numai încet, cu calm, că bate vântul. Distanța din parcare, de unde se lasă mașina, nu e mare, e 1,4 km. Doar că e diferență de nivel destul de mare, cred că vreo 400 de metri parcă. Sunt 1203 scări și am citit acolo că sunt făcute de șerpașii din Nepal. Au venit și au făcut, că ei se pricep la din astea. Și trecem prin ceva cartier din ăsta foarte drăguț. Putem vedea pe stradă și
trotinete din astea de închiriat, cum sunt lăsate așa random pe stradă. Apropo, denumirea acestei urcări, așa se și numește, Sherpa Trapa, adică treptele șerpașilor. Și cine iasă din umbră? Iasminel. Mai încet, că ne trebuie forță până sus. Suflu. Și imediat ieșim din cartier, părăsim asfaltul și ne arată aici că nu mai continuăm pe drumuri din astea asfaltate, ci o luăm pe potecă. Și deja începem să gâfâim. Nu mai arată foarte mult, uite, 0,3 km. E o altă bifurcație. Noi am venit de aici de jos, de aici. Și traversăm din nou drumul. Și iară pe potecă din asta mică, îngustă. Și mai un pic o să înceapă scările alea. Cum se vede Tromsø acolo jos. Incredibil de frumos. Aici iarna e nasol, cu gheață și cu zăpadă, dar acum ai Cileanu, numai plămânii să te țină. Na, așa da, domnișoara e antrenată, nu ca noi băbălăcii. Asta este primul punct de belvedere, așa se și numește, Viewpoint about City of Tromsø sau ceva de genul. Incredibil de frumos. Am terminat și cu punctul ăsta de belvedere și de-abia acum încep scările alea. Iar aici, la bifurcație, noi facem dreapta și în stânga, pentru cei curajoși, mai este ceva traseu de 1,7 km, ceva punct și la 5 km. Începem numărătoarea. 1, 2, 3, 4 și mai un pic până la 1203 scări. Au diferențe destul de mari între ele. Bine că e vreme bună deocamdată. Sherpa. Hai că nu mai e mult. Că tot ați spus că nu facem nici măcar o drumeție, ia că facem acum. Ce face Alexandru? Ia că stau. Da. Ne apropiem de jumătatea traseului din scări. În rest am urcat noi destul. 502 din 1203. Și lăsăm în spate priveliștea. Că vine uraganul. Oh, hello. Deci ea urca sus și deja și merge acasă cu șteaptă bărbatul cu o ciorbă caldă. Noi nu suntem nici la jumătate. Bine. Vă spuneam jos că am dat Iasmina pe hartă și doar 1,4 km nu a dat punctul bun. Deja am ajuns la punctul ăla de mult și acum am zis hai totuși să verific și sunt încă 400 de metri de aici. Deci probabil că sunt vreo 2 km jumate, cam așa. Bine, nu-i mult, da? Când spui de la 1,4 la 2 jumate pe condiții din astea, nu-i chiar tot una. Chiar nu mai avem mult, hai. 798 și încă un pic. Da. Cam despre asta e vorba. Am ajuns, dragilor. Gata, cu cele 1203 trepte plus jumătate de pădure. Și chiar aici sus, când ajungeți, momentan se lucrează. Mergem la punct de belvedere spre oraș. Partea asta altă, nu știu câte grade îs, jos erau 12-13 și cum am zis, am urcat pe 400 de metri, mi s-au înfundat și urechile. A început și sticla din rucsac să facă poc-poc de la presiune și bate vântul. Bine, să ne luăm geaca pe noi. Adevărul e că a meritat, e superb. Păi, frumos, bine, noi suntem băbăli și nu facem asta, noi trebuie să recunoaștem că noi n-am apucat să facem drumeție și suntem mai lenți un pic, așa. Da, lasă, așa cu băbăluși cum suntem am făcut, bine? Uitați,
super. ce se arată în față. Uite aici. Hai să mergem un pic mai jos, că atunci nu bate vântul. Ne ascundem după coamă. Super. E de-a dreptul superb. Și semnal la telefon aveți sigur. Aici sunt toate antenele planetei. Ai, o să văd munții aia acolo. Spectacol. Ne-am echipat înapoi, ne-am șters un pic așa să ne uscăm. Bate vântul foarte tare, nu mai rămânem aici sus. Se vede un steag acolo în depărtare, este ceva vârf, nu știu cum îi spune, majoritatea se duc. Dar noi ne mulțumim cu aceste 1203 trepte și mergem să vizităm și centru, că sunt curioasă cum e. Am înțeles că e frumos. și înapoi, cobor de acum, știi cum e ca la mașină, frână de motor, foarte mult nu ne mai încingem. Numai genunchii să ne țină și e perfect. Alo. Hai, moșneagule, hai, că am eu o condiție mai bună ca tine, care toată viața am stat la bloc. Hai, pauză de ceai. Da, numai pauze vrei. Mișcarea. Am terminat și cu scările, 1203, și acum urmează așa o coborâre prin pădure. Hai, că mai e un pic și ajungem la mașină. Nici urcarea nu e ușoară, dar când încep să cobor cu genunchii gata obosiți, Hai că e ok. Încetuț. E greu, dar e frumos. Da. Am avut noroc cu vremea. Stați că mai băgăm acum vreo 2-3 km prin oraș. E pe pace. Adică? Hai, plimbarea. Am revenit la Dubiță după 2 ore 40. Iasmina o să vă zică părerea ei. Părerea mea e că pe mine m-a rupt. Eu nu sunt mai Zoro, așa că asta este. A fost fain. Chiar îmi simt picioarele foarte fain. Acum am pus să-mi fac o cafea cu aparatul de la Utin după plimbarea asta. Și la Robert, ce-i fac? Cacao. Cu cereale. Am vrut să zic că acum și eu mi le simt fain. Deci acum când te oprești, băi, mortal. E greu doar când urci pulsul. Arad. Până se reglează. Nu. Avem o Dubiță de Arad. De la parcarea unde am stat avem doar vreo 3 km până la o parcare oarecare în centru. Sperăm să găsim. Și acum traversăm podul. Și mai este un pod din ăsta, v-am arătat, de sus. Identic în partea cealaltă a insulei. Am zis că e și pietonal, poți să-l treci pe jos. Interesant. Da, dar e tare. Pe 2 sensuri. Sigur e o senzație să-l faci pe jos. E foarte înalt podul, cred că e făcut așa ca să poată să treacă croazierele și vasele alea mari de containere și tot felul. Super înalt, la mijloc. Să vedem ce găsim pe aici prin centru. Arată bine. Aici trebuie să fac dreapta. La semafor, virează la dreapta pe Bispegata, apoi virează la stânga pe Gronegata. Gata, gata, că vireze. Uite, vezi, și acolo e o parcare. Aventuri. Ne-am băgat într-o parcare unde e 2,1 metri maxim înălțime și eu spun în 2 metri, măcar testez. Curbă la maxim. Nu eu. Să vede capul meu. Și cum se iasă de aici? Cred că am făcut o prostie, că acolo zicea ceva hotel.
afară? Vezi că atinge aici. Vezi că atinge aici, de să ies afară, să văd. În ce? Mi-am panicat un pic că am greșit ceva parcare, am vorbit cu o doamnă care asta face, e parcangistă și am întrebat unde putem parca, cum putem plăti, destul de complicat, în principiu îți trebuie aplicație și așa mai departe, dar au zis că eu vă recomand o parcare subterană unde puteți merge și plătiți la ieșire și ca în orice mall sau așa. Și eu n-am luat-o pe parcarea bună, am luat-o cu o poartă mai încolo și am intrat la ceva parcare de hotel. Și am intrat și am ieșit cu greu de acolo, dacă am norocul că am putut să ies fără să zgâriu mașina. Și ne-am pus într-o parcare asta așa, ca de curte, cum ar veni, știți din alea, că sunt 10 locuri pe o bucată de pământ și au avut o nomad din ăla unde poți plăti cu cardul și am pus o oră. Și acum avem o oră la dispoziție să ne plimbăm prin centru, pe aici să vedem ce e de văzut și după care trebuie să ne continuăm drumul să vedem cum prindem ferry să mergem de pe o insulă pe alta. Cam așa arată aici centrul lor pietonal. E chiar frumos, te îmbie o grămadă de mirosuri din stânga, din dreapta. Hai să intrăm într-un souvenir shop. Ce drăguț! Să luăm o vedere cu Tromsø. Să vedem, poate găsim chiar și un sticker. Nu, e închis aici, e cealaltă ușă. Poate găsim și un sticker la Doviță cu Tromsø. Aici e intrarea. Noi astăzi greșim. Noi suntem pe... Uite, exact aceleași lucruri pe care le-am văzut acolo sus când am coborât de la Nordkap. Să vedem ce prețuri sunt aici. Mergem, scotăm ceva stickere. Nimic specific cu Tromsø aici, doar clasice cu Norway, cu Norci, cu urși polar, cu reni. Astea deja le avem. Mai căutăm să vedem ce mai găsim pe aici. Intrăm în alt centru din ăsta, turistic, Souveniros. Ne așteaptă un ren la intrare. Și am văzut ceva vederi chiar aici, în geam. Poate avem noroc să găsim și un sticker cu Tromsø. Nu am găsit nimic în souvenir shop cu stickere și așa. Yasmin au găsit o vedere. Nu e problemă, că am ajuns jos la port și cam așa arată acolo. Puteți vedea clădirile alea faine din cadrul portului. Câteva bărcuțe și chiar în capăt acolo în imagine e biserica aia din Tromsø în formă de triunghi. Uite-l și pe ăsta în apă aici. Spală pe picioare. Bă, te-ai spălat pe picioare, mă. Ești fain, mă. Tu nu ești ordinary pescăruș, tu ești unul gri, fain. Uite-l pe ăla, cu preș acolo. Da, e unul pe preș acolo la intrare în clădire aici. Gata, nebunie, dar am ajuns cu 3 minute înainte să ne expire timpul de parcare. Acum am dat aici pe Maps și avem 55 de kilometri, o oră și 8 minute până de unde vrem să luăm ferry, să părăsim insula asta și să mergem pe Senja. Bun, hai să vedem. Ora 13:42, teoretic la 3 este un ferry, deci pe ăla clar nu mai prindem, că știa că ajung cu 10 minute mai repede, nu cred că te ia nimeni. Și cred că următorul e la 5, deci cel mai probabil o să așteptăm vreo 2 ore acolo. Ne-a luat ceva să ieșim din nebunia lui Tromsø, vai, deci nu mai vrem orașe. Și acum trecem pe podul Jammen. E ca și cel pe care am mai trecut azi odată, doar că ăsta văd că are pentru pietoni și biciclete doar pe o singură parte. Nu-i la dublu. Senja!
800 de metri, o grămadă de mașini vin de acolo. Am câștigat 4 minute pe drum, dar nicio șansă să plecăm acum. Degeaba am ajuns mai repede, că îi full de mașini aici. Și am fost foarte aproape de Senja. Deci acolo e ferry și coada e până aici unde vedeți acum. Eu zic că îs peste 50 de mașini și am înțeles că ar încăpea vreo 20 de mașini într-o tură. Deci să ne bucurăm dacă plecăm până la 8 seara de aici. Am văzut că suntem foarte aproape de Senja, era fain de stat și pe Senja. Nu pe Senja, mă scuzați, pe Somaroi, pe insulă, dar având în vedere că arată vreme nașpa în următoarele multe zile, nu cred că e indicat. Rândul înaintează așa câte 2-3 mașini, dar încă suntem foarte departe de ferry. Deci ăsta clar pleacă și avem șanse mici să plecăm cu următorul. Da, eu zic că sunt mici șansele. Deci ori următorul, ori celălalt. Mai ora 3, poate cu ăla de la 5 sau de la 7 sau ceva de genul. Ferry boat-ul tocmai a plecat și mai suntem, nu știu, 30 de mașini, 35 de mașini poate. Sperăm. La următorul. Pa, ferry fine. Te așteptăm înapoi. Este ora 4:40 și coboară mașinile de pe ferry boat. Și așteptăm, uite aici o mașină clasică. Wow. Și așteptăm să ne dea undă verde și nouă să urcăm. Teoretic cursa e vreo 40 de minute aproximativ. De cât timp am stat aici am mai editat ceva reels-uri. A picurat încet. Da, e ok. Am avut oricum nevoie de o mică pauză. Mai stăm și fi interesant când ajungem dincolo să vedem unde campăm azi. Vedem în față că se fac două coloane. Cei micuți și cei mari. Da, pe stânga bagă dubele înalte și ceilalți rămânem dincoace. Am și eu la balera mea. Șmecher, am și eu la balera mea. Șmechi! Îi face semn, vezi? L-a găsit. Și ne-o găsit și pe noi în baza de date, Da. că suntem înregistrați. Să vedem în cât timp ne apare acolo. Hai, fii atent acolo să vezi unde te dirigează. De unde merem? Oricum, un loc nu mai e. Când intră camperele alea mari, gata. Am parcat, băi, destul de full. Deci în cap mașini, dar destul de înghesuit. E ceva lume. Și am urcat. Până nu începe ploaia mai tare. Hai să ieșim afară. Picură mărunt, dar nu-i grav. Oh, e ok. E ok. Hai să vedem ce e pe aici. Putem urca și mai sus, dacă e cazul. Și numai mare, cât vedem cu ochii. Că mică nu avem. Și am plecat. Au mai rămas câteva mașini. De aici am luat ferry din Brensholmen până la Bottenhammen. Și am ajuns. Am coborât. Nu am coborât, imediat coborâm. Nu, am ajuns. am coborât la mașină, Exact. în subsol. Vezi din cum ieșim. Așa pe rând? Cum? 1-1 poate. Se îngustează.
o să facem noi atâtea ture. Treceri. Da, treceri cu ferii, ca și cu motorul. Am verificat acolo în E-Pass 24, dar nu mi-apare nimica. Dacă voi știți ceva, cum funcționează aplicația care ați mai avut-o, L-am întrebat și lăsați-ne un coment. pe chat-ul ăsta, GPT-ul păcii. Și nu știu, eu zis că o dată pe lună apare ceva. în 20 a lunii. Vom vedea. Un Opel Vivaro mai nou. Majoritatea sunt numere de Germania. Da. Germany rules. Uite ce faine sunt Peugeot-urile astea două identice. 200 de metri și facem dreapta. Spre Skaland. Și după aia mai avem doar 800 de metri și teoretic verificăm locația prima pe ziua de azi. Chiar sunt curios dacă găsim din prima loc unde să stăm sau o să mai avem de căutat. Nu ne interesează nimic fancy. Uite, și aici e ceva, Da, în caz de ceva. Nu ne interesează să fie foarte șmecher, doar să fie drept, să putem dormi, Uite, aici, în caz de să putem face de mâncare ceva. Că e gata pe astăzi, că e ora 6. Ne ajunge. Da, da. Aici jos, acum în stânga. Mhm. Numai să fie drept, ăla e cel mai important. Văd câteva mașini. Este loc. Nu. Hai să întoarcem undeva și să mergem acolo în față, nu? Unde să mai caută? Deci nu e ok acolo unde am vrut și mergem înapoi. Am mai văzut două locuri. Da, acum. unde au fost parcate deja alte venuri. Mai e loc de dubița noastră. Sperăm. Da. Nu-i drept, aia e cea mai mare problemă. Da, și aici era un loc unde nu era nimeni, dar era iară tot așa. Asta e. Pune-te cu ușa să fim încolo. Hai să vedem prima oară așa. Am plecat. Nu avem semnal niciunul, dar nimic. Deci nu că nu avem semnal, era X. Era căzută rețeaua complet la amândoi. Viața pe insulă. A început să picure mărunt. Wow, ce peisaj e acolo în stânga. Eu am prins acum o linie mică. Să vedem unde putem opri. Dar nu înțeleg, eu am 5G full și Robert n-are măcar o linie mică, nimic. Eu zic că nu are acoperire. Pe insulă, pe aici ceva. Ce peisaj! Aici am semnal. Na, Doamne ajută! Înseamnă că am trecut un deal și antena mea e doar pe partea asta aici. Poate chiar aia ultima de acolo. E o antenă pe capătul insulei în dreapta. Ce frumos e! Da, mai loc trebuie să găsim undeva și bine suntem. Avem un tunel de 1 kilometru. Uitați cât e de interesant. Mai îngust. Prin Italia am mai prins noi din astea. Am parcat într-o parcare unde eu am o linie, dar am 4G. Nu trebuie să încarc videoclip, dar măcar să am așa să verific una alta. Și mai sunt două campere și peisajul îi acesta. Eu zic că ne încadrăm. Zic că e decent peisajul. Cam despre asta e vorba. E superb, e vis. Nu pierdem vremea, că ne-e foarte foame. Am pus apă la fiert pentru paste. Știți că noi facem ori paste, ori tocăniță, ori chestii de genul și astăzi iar au venit rândul la o pastă. Și Iasmina deja e harnică, aici pregătește baconul cu un pic de unt
Și o să fie făcut iară cu parmezan, e fain. Doar un cadru scurt, rapid, ne este extrem de foame, nu mai stăm la discuții. Dar cum v-am învățat, astea sunt pastele noastre. Ora 7 seara, finito. Ne luptăm aici cu pastele, încercăm să le dobândim. Uai, ce priveliște! Bun! Uitați să ne dați un like, comment, subscribe sau Devin membru, începând cu 10 lei pe lună și aveți acces anticipat la video, pe cum reușesc să le editez. și dacă considerați că merit o cafea, cumpărați-mă un cafea. Buy me a coffee! Pentru efortul depus astăzi. Exact! Susținere! Mulțumim! Ciao! Asta ne așteaptă diseară deja și mâine. Asta e diseară și asta e probabil pe mâine dimineață. Vine de pe mare și... Da, uite.